Salut, mă numesc Irina, sunt distribuitor al companiei Skinny Body Care și în această prezentare voi răspunde la cele mai frecvente întrebări pe care dumneavoastră le adresați distribuitorilor companiei Skinny Body Care. Să vedem care sunt aceste întrebări. Ce reprezintă Skinny Body Care? În ce constă lucrul în compania Skinny Body Care? Sau ce trebuie să fac ca să câștig aici bani? Cum se face înregistrarea? Sau de ce este nevoie pentru înregistrare? Cum primim banii câștigați? La aceste întrebări eu mă voi strădui clar și accesibil să răspund în următoarele minute. Așadar, să începem. Skinny Body Care este o companie americană de marketing în rețea, care a fost înființată în ianuarie 2011. Primii 2 ani a activat doar pe piața internă a Statelor Unite și a măsurat puterile cu alți lideri ai industriei. Și după 2 ani, atunci când a ieșit în topul companiilor MLM din lume, fondatorul său, Ben Glinsky, s-a hotărât să-și extindă activitatea și în alte 165 de țări din lume. Astfel, începând cu anul 2013, compania a căpătat o popularitate foarte mare în țările CSI, în special Rusia, Ucraina, Kazahstan. Pentru Republica Moldova, anul 2014 este considerat anul de start în dezvoltarea marketingului în rețea, anume cel care se dezvoltă online. Dar oare ce ar însemna aceasta? Aceasta înseamnă că noi trăim în secolul 21 și nu doar tehnologiile moderne se dezvoltă cu o viteză foarte mare, dar și metodele de a face bani au evoluat odată cu timpul și astăzi orice persoană, omul de rând, își poate iniția o afacere proprie, profitabilă, în internet, practic neieșind din casă. Și compania Skinny Body Care este o posibilitate ideală pentru persoanele care știu că merită de la viață cu mult mai mult decât ceea ce ne poate da astăzi un loc de muncă tradițional sau chiar o afacere tradițională. Așadar, ne întoarcem la întrebarea noastră. Compania Skinny Body Care, ca orice companie MLM, promovează anumite produse care nu pot fi întâlnite în farmacii sau magazine. Ele nu pot fi realizate cu ajutorul metodelor tradiționale. Ele pot fi vândute sau cumpărate doar prin intermediul distribuitorilor. Distribuitorii sunt angajații oficiali ai companiilor MLM. Pentru promovarea acestor produse, distribuitorii sunt foarte bine plătiți. Și dacă am atins tema produselor, aș vrea doar foarte puțin să mă opresc la descrierea produselor companiei Skinny Body Care. Skinny Body Care promovează 2 produse. Doar 2 produse? Veți întreba dumneavoastră. Da, 2, însă cele mai bune din categoria sa. Compania pune accentul nu pe cantitate, ci pe calitate și acel venit anual de 30 de milioane de dolari în anul 2013 al companiei vorbește de la sine. Primul produs este brandul companiei, Skinny Fiber. Skinny Fiber este un produs pentru managementul greutății corpului sau un produs pentru slăbit. Căpătat o popularitate foarte mare în ultimii 3 ani printre populația Statelor Unite și a Canadei. Al doilea produs al companiei este serul Ageless. Este un gel care face minuni cu pielea fetei dumneavoastră. La prima întrebare, ce reprezintă Skinny Body Care, eu deja am răspuns. Urmează întrebarea a doua. În ce constă lucrul în compania Skinny Body Care sau ce trebuie să fac ca să câștig aici bani? Pentru distribuitorii companiei Skinny Body Care sunt 2 posibilități de a câștiga bani. Prima posibilitate este vânzările produselor, a doua posibilitate este construirea rețelei de distribuitori consumatori. Ne oprim foarte puțin la prima metodă. Este metoda vânzărilor. Pentru a vinde produsele companiei, dumneavoastră nu trebuie să mergeți undeva cu o geantă plină de produse, să propuneți și să rugați pe cineva să le cumpere. Compania a elaborat în jur de 20 de site-uri pe care fiecare distribuitor activ le poate găsi în oficiul său online. Aceste site-uri reprezintă magazine online. Tot ce trebuie să faceți este să trimiteți linkul magazinului dumneavoastră online persoanei cointeresate. Clientul intră pe pagina magazinului online, introduce datele sale personale, adresa de livrare și datele contului său bancar. Efectuează comanda și așteaptă livrarea la domiciliu a produsului direct din Statele Unite. Pentru tranzacție efectuată, compania vă transferă bonusul respectiv. Aceasta a fost posibilitatea de vânzare a produsului în compania Skinny Body Care. Însă, întrebați-vă, dumneavoastră, vă plac vânzările? Da? Nu?
știți, mie nu prea. Și exact ca mine, majoritatea populației de pe globul pământesc nu iubesc să vândă. Și compania Skinny Body Care știe despre aceasta. De aceea a fost elaborată o a doua metodă. Este metoda recomandărilor, metoda invitațiilor, metoda care se bazează pe relațiile de prietenie și încredere dintre oameni. Metoda respectivă se bazează pe construirea rețelei de distribuitori-consumatori. Ea constă în următoarele. Dumneavoastră nu trebuie să vindeți ca să deveniți o persoană financiar independentă. Tot ce trebuie să faceți este în fiecare lună să vă comandați pentru dumneavoastră un singur produs al companiei la alegere. Să povestiți despre companie și despre posibilitatea respectivă, recomandând această posibilitate celor mai apropiați oameni, arătându-le perspectivele pe care ne le oferă Skinny Body Care. Dumneavoastră invitați în companie prietenii și rudele. Acești oameni, la fel ca dumneavoastră, devin distribuitori și încep în fiecare lună să comande o unitate de produs, de exemplu un ser pentru tenul feței. Toată echipa noastră de mult face acest lucru și credeți-mă că nimeni niciodată nu a regretat. În continuare, prietenii dumneavoastră la fel recomandă și ei posibilitatea mai departe, mărindu-și echipa de consumatori ai produsului și respectiv mărindu-și structura. Priviți, toți acești oameni din imagine încă nu cunosc despre Skinny Body Care, însă credeți-mă că foarte mulți dintre ei sunt oameni disperați care așteaptă o așa posibilitate și o așa informație. Tot ce trebuie să faceți este să le arătați această posibilitate, să le oferiți această informație. Cu cât este mai mare echipa dumneavoastră, cu atât este mai mare câștigul dumneavoastră. Care sunt cifrele exacte? Pentru aceasta studiați planul de marketing detaliat al companiei. Însă pentru ca să aveți o imagine mai completă, aș vrea să vă demonstrez rezultatul unui distribuitor din echipa noastră. Este o mămică care a stat în concediu de maternitate cu copilul său. Este tânără, la fel ca majoritatea mămicilor care stau acasă și îngrijesc copiii. Aceste salarii ea le primește în compania Skinny Body Care după 1 an și jumătate de recomandări. Ea până și acum recomandă și afirmă cu siguranță că nu se va opri de recomandat. Aceste cifre sunt reale și această posibilitate este la fel reală. Cum credeți? Pentru așa rezultate, merită de lucrat intens, de investit tot timpul și energia, să zicem 2-3 ani, în această afacere, pentru că apoi, tot restul vieții, să primiți iată așa salarii săptămânale. Eu personal cred că merită. Următoarea întrebare ține de înregistrarea în compania Skinny Body Care. Compania vă propune 3 pachete de start pentru a vă iniția o așa fabrică de producere a unui venit stabil. Eu nu mă voi opri la descrierea fiecărui pachet. Descrierea o găsiți în prezentarea detaliată a companiei. Însă pentru ca să achitați unul din cele 3 pachete de start, dumneavoastră veți avea nevoie de următoarele. Linkul pentru înregistrare a unui distribuitor activ și un card personal, Visa sau Mastercard, cu banii pe el. Valuta nu contează. Orice valută de care dispuneți pe contul dumneavoastră va fi automat convertată în dolari la achitare. Următoarea întrebare este cum primim banii câștigați. Compania Skinny Body Care colaborează cu banca internațională Payoneer. Noi îi spunem Pionier. Acest card îl comandați cu persoana care v-a înregistrat în echipa sa. Este sponsorul dumneavoastră și îl primiți timp de 2 săptămâni prin poștă direct la domiciliu. Pe card va fi scris numele dumneavoastră și denumirea companiei Skinny Body Care. La comandarea cardului, dumneavoastră inițial nu veți achita nimic, el vă vine absolut gratis. Cardul este Mastercard și puteți scoate de pe el banii dumneavoastră câștigați în orice țară, la orice bancomat din lume. Mai este o întrebare frecventă la care aș vrea să răspund. Ea sună în felul următor. Este obligatoriu să cumpăr produsul în fiecare lună? Răspunsul este da, obligatoriu. Dacă dumneavoastră nu doriți să investiți câte $70 într-un ser pentru față de calitate superioară, de care veți fi pur și simplu îndrăgostit sau îndrăgostită,
Atunci, întoarceți acest video în urmă și admirați acele salarii săptămânale și lunare pe care astăzi le primesc oamenii care au crezut în companie, au crezut în puterile proprii și au crezut că dacă vrei să ai ceea ce nu ai avut niciodată, trebuie să faci ceea ce nu ai făcut niciodată. Fă astăzi ceea ce alții nu vor și mâine vei trăi așa cum alții nu pot. Prezentarea mea a luat sfârșit. Pentru ajutor la înregistrare sau pentru orice altă întrebare care se referă la compania Skinny Body Care, adresați-vă la persoana care v-a oferit acest video. Vă mulțumesc pentru atenție!